Deschide ușa, creștine. Să-mi bag toată pula, bă, o intrat mocanul ăla infractor, bă. Hai să suc pula în cufărul ăla, bă, Zoli. Ferea, bă, că mă cac pe mine, bă. Sunt ochis, bă. Nu fute-te, ar lumea în gură să te fute de câine handicapat. Fute-te, ar soarele să te fute, bă. Băgăm-mi-aș pula în măsa. Deschide la budă că mă cac pe mine, bă, nu mai pot. Am venit să vă fut în cur. Aoleu, nu, bă. Am găsit-o pe măta în pizda goală, bă. Ce pizdă mare și frumoasă are măta să dea dragii futabile rău de tot. E mama prostul dracu. Cred că s-a futut de când era mic. Nu vrei să mă faci și pe mine bine? Nu, te-aș fute pe tine pentru că ai sida, bă. Dar pe mine mă fute, nu-i așa? Ia să trag, mă, Zoli de cartea asta, poate văd pe măta în pizda goală după raftul ăsta, mă, ce... Vă bag niște secretul indicului acum. Ioi să-mi bag pula, fugi, bă. După ce pula mea te uiți? După măta, bă. Cade, dă-te, bă, că cade. Jap în cale că pizda.